De ce nu stai tu cu minte? A? Vrei să te culci? Haide să facem nani-nani. Hai, masaj, masaj, băiat. Masaj, băiat. O, la, la. Ce? Așa, băiatul meu, așa, băiatul. Dacă tu, toată ziua tu, hop, hop, beau cafea? Bea cafea, băiat. Beau cafea, tu nu trebuie să bei. Tu nu trebuie să bei. Uite aici stai crăcăcit. Uite, uite. Haide, băiatul, mănânce, mămică, băiat. Haide așa. La babai, hop, popăța, lidă. De ce vor băiatul? Mă, tu tăiești nebun tare, mă. Haide, dă-te jos, hai. Sus! Hai. Băi, nu mai joacă, vrei, nu mă joacă, pitotul, bă, dați-mă bieca pe el, că băiat. Opa, da, hop, uite așa-ți place, opa. Numai așa-ți place să te joci? Toc. Lai, deci așa, băie. Uite așa-ți place ție, uite așa, uite mă, uitați-mă, dați-mi și mie acolo like-uri. Uite așa, băiatul meu, nu mănânci, mă, miu, ca pe el de băiat mic. Să ne mănânci, mă, miu, ca pe el de băiat mic. Ia uitați-vă acum, ia uite-l de ei, hai, uite așa, ia uite-l, acrobat e pisicuțul meu, uite-l, ia uite-l cum se suie, ia uite-l cum se suie, băiatul meu, uite-l acrobat îl face mămica, hai acum mai de nou jos, hai. Hai, stai că dă în pantalonul, mă. Haide.